Centrul de Prevenire, Evaluare și Consiliere Antidrog Alb a lansat astăzi Strategia Județeană Antidrog 2013-2020 și Planul de Acțiune pentru implementarea strategiei în perioada 2013-2016. Documentul înglobează obiectivele generale și specifice pe direcțiile de acțiune asumate de toate instituțiile implicate în reducerea amplorii fenomenului drogurilor la nivelul județului Alb. Documentele au fost concepute și elaborate respectând liniile cuprinse în Strategia Națională Antidrog pentru perioada 2013-2020, care vizează două direcții de acțiuni verticale. Strategia județeană antidrog este documentul programatic care înglobează obiectivele generale și specifice pe direcțiile de acțiune asumate de toate instituțiile implicate în reducerea amplorii fenomenului drogurilor. Este rezultatul unui proces transparent de consultare la nivelul instituțiilor județene și locale, cu atribuții în acest domeniu al fenomenului drogurilor. Strategia județeană antidrog urmărește să reducă nivelul consumului și al dependenței de droguri, precum și consecințele generate de acestea la nivelul sănătății, ordinii și siguranței publice, să contribuie la reducerea disponibilității drogurilor pe piață, să promoveze cunoașterea fenomenului prin evaluarea sistematică a tendințelor și provocărilor din domeniul drogurilor, să asigure cadrul necesar dialogului și cooperării între instituțiile implicate și sectorul neguvernamental. Planul de acțiune se detaliază pe 4 direcții: reducerea cererii de droguri, reducerea ofertei de droguri, coordonare și evaluare și monitorizare. În perioada 23-26 iunie, pentru marcarea Zilei Internaționale de luptă împotriva traficului și consumului ilicit de droguri, specialiștii în domeniu au desfășurat activități de informare, educare, conștientizare cu privire la riscurile consumului de droguri și de substanțe noi cu proprietăți psihoactive.